Baladă pentru Ucraina de Marius Ianuș. O zvâcnit telefonul, zbârnit și țâfnos. Ce mai e? Ce mai vreți de la mine? Am urlat în aparat, fără să mai aștept să văd de ce mă deranjează și cine. Sunt secretarul de la ABN, Blocul Națiunilor Antibolșevice. Vă propunem o temă pentru cântece, pentru că ABN ar vrea să se publice, ABN ar vrea să se scrie în anii ăștia de dresaj și omor, când ne înconjoară atâtea sicrie, o baladă despre Holodomor. A urmat o tăcere în care am studiat aerul care înghețase între brazi, câinii care alergau pe câmpul alb, Biblia desfăcută pe pat. Hello, hello, se auzea în receptor secretarul cu engleza lui Slavă. Oricum va trebui într-o zi să mor. Camarazi, o să scriu această baladă. Și vis ca o umbră pe-un fals paradis. Noi știm că ei ne-au mințit și ne mint. Ei știu că noi ne dăm seama cum sunt și vor din nou să ne frângă noroi. Dar noi suntem nepoți de eroi. În Siberii de ger și un neam ticălos, mincinos și pervers, care vrea un întreg univers. Pe chiur am pușcat de tâlharul Șolom, achitat la Paris pe motiv de progrom. Dar pe cine s-a acuz, pe cine să acest neam de minciuni și gunoi. Dacă trenul cu grâne din pruncile Nicului ce-o rămas după toată prigoana cu lacului, cel mai strâns pe o goare femei și copii, e donat pe lor sângerii. Spartă, rănită, siluită, nemernic, Ucraina colonelului Melnic. Pe călinul cel roșu e sângele în floare, cad copiii cazacilor ca un cântec ce moare.
cât ar fi de venetici. Este sudul umplut cu exotici frenetic, ca să iasă genomul sovietic. Încă au steagul roșu în beciuri și poduri, și slegați de imperiu cu pensii și noduri. Dar pe cine s-a acuz, pe cine să muști, când fiarele astea nu-s ruși? Și mai știm și acum amintire de scrum, cum o scos tot sângele din noi acest neam de minciuni și gunoi. Între două imperii de minciună și clacă, Ucraina de jale, Ucraina săracă, tu aștepți să-ți vezi copilașii distruși de sovietici sau de sioniști. Și mai știm și acum amintire de scrum, cum o scos tot sângele din noi acest neam de minciuni și gunoi. E lovită trista Ucraina, e lovită iar. Sânge roșu-i floarea de călină, sânge și amar. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să învingi șlahta păgână, să-i alungi din casă. Vine hoarda din adânc de stepă cu bombe de jar, ca să închidă blânda Ucraina într-un nou hotar. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să învingi tahta păgână, să-i alungi din casă. Vine hoarda cu copii bezmetici și cu musulmani, și cu mii de cetățeni sovietici de prin Daghestan. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să învingi tahta păgână, să-i alungi din casă. Dar în Harkov îi așteaptă armate pline de strigoi, care astăzi s-or întors din moarte, fiindcă e război. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să înviști asta păgână, să-i alungi din casă. Și în Donetsk stau bărbați cu grade, adunați convoi, ca să arate lumii retrograde că mai sunt eroi. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să învingi șleata păgână, să-i alungi din casă. Că-i mai bună moartea pentru țară decât iar în chin, să te umple fiara bolșevică cu al ei venin. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să învingi tahta păgână, să-i alungi din casă. Să vopsească florile călinei sângele
plânsa Ucraina, e lovită iar. Sânge roșu-i floarea de călină, sânge și amar. Haide, haide, blândă Ucraina curajoasă, luptă să învingi șlachta păgână, să-i alungi din casă.